Bună ziua, dragii mei! Numele meu este Andreea, bine ați venit pe canalul meu de YouTube Andreea Do It Yourself Stuff. Astăzi voi încerca să fac primul meu slime. Să vedem dacă o să-mi și iasă. Avem un bol, un lipici lichid din acela pentru școlari, colorant alimentar. Eu am ales culoarea roșie pentru a se potrivi cu peisajul pe care l-am deocamdată de față, apă. Trebuie folosită puțină apă, în cantitate puțină, glicerină boraxată, o linguriță și puțin sclipici. Vom începe prin a desface lipiciul. Va trebui să îndepărtăm capătul superior. Ups! Greșeală de începător. Îl turnăm cu atenție pentru a nu murdări suprafețele exterioare. Îl vom da deoparte. Vom folosi apa pe care o vom turna de puțin. Vom începe să amestecăm. Vom lăsa deoparte puțin bolul, colorantul alimentar, turnăm foarte puțin, doar pentru a da culoare. O să punem deoparte și tuburile acestea la fel. Amestecăm. Apoi vom lua glicerina boraxată. Este destul de accesibilă, puteți găsi în orice farmacie și vom turna foarte puțin. Deja compoziția începe să se întărească. Mai turnăm puțin. Forma capătă un aspect și o textură cât mai solidă. Cred că deja este gata. Vom da deoparte lingurița în timp ce preluăm compoziția. Vom începe să ne jucăm puțin. Inițial este puțin lipicioasă, pentru ca mai apoi să devină din ce în ce mai solidă. În acest moment dăm puțin sclipici, turnăm ușor. După cum vedeți, forma noastră este gelatinoasă. Se întinde perfect. În acest moment, toată partea lipicioasă a dispărut și a rămas decât forma ei solidă. Sper că v-a plăcut. Vă aștept să dați like,
subscribe și comenturi pentru noi idei pe care le pot urma în videoclipurile mele viitoare. La revedere!